Salutare dragi prieteni și bine vă regăsim la un nou episod. Suntem iarăși pe acest de Long Drive, dar nu este de Long Drive. Am uitat iarăși numele jocului. Uitați-vă, v-am zis că o să mergem cu mașina asta mare, mergem cu mașina asta mare. Uitați-vă, aici am pus mâncare, am pus pistole, am pus bananele astea, am pus la motorul de la mașina rulantă, am pus toate. Le-am pus aici în spate. Pentru că dacă mi se strică motorul, punem pe motorul ăla. Și uite aici am uitat să pun bara. Nu era bara. Nu găseam. Când am făcut mașina, eu am pierdut bara. Nu că nu o găseam, dar am pierdut-o. Și da, acum și ne pornim. De să dăm drumul la muzică, dăm drumul încet și ușor, pentru că știu că n-o să mă aud după asta. Mergem așa, încet și ușor. Încet. Dar nu s-aude nimic. Bă, s-aude ceva. Hai să mergem. Stați. Ce s-aude, bă, ceva pe spate? Bă, parcă am luat totul. Parcă tot e în regulă. Da, Doamne, să nu uitați ce văd acolo. Și ne-am pornit la drum. Ce să facem? Ne-am pornit acum. Facem iarăși drumeția și o să facem două vloguri. Facem unul de 15 minute și mai facem de 15 minute. Da, cam asta e bine. Sper să vă placă. Mergem și cu mașina asta mare. Am făcut mașina fără văd, din păcate. Am făcut-o. N-am vrut să vă mai chinui până ce fac mașina, cu vlogul ăla. Trebuie să mai fac încă două vloguri. Da. Și avea să fie multe chinuială, dar așa. Am făcut mașina singur și acum oricum voi puteți acolo când vă jucați, intrați pe Roblox și scrieți jocul ăsta. Păi acolo vă arată cum să faceți mașinile sau, nu știu, v-am spus că acolo este o tabliță unde vă arată ce să puneți la mașină și o să știți ce să facem. Pac ușa să ne oprim la un pupas mai încolo. Ne oprim la un mic pupas. Cum avea să fac eu acum accident. Băi, noapte. Nu vine să cred. Bă, mergem cu viteza asta. Ia, să vedem astea cum că gata. Și uitați, puteți privi, dragi prieteni, cam nu știu. I-am pus la micuț popas, de să închidem muzicuța că după asta nu o să ne auzi. Da, și cam asta, ne-am oprit la un mic popas, de să deschidem geamul, că să fie cald. Bă, mai deschid. Las așa deschis. Da. Și cam asta e. Pe ce-mi place este ca în viața reală pot să fac toate astea. Uite, pot să las așa dacă vreau așa. Foarte șmecher și acum îmi place. Pot să las geamul cum vreau, ăsta cum vreau. Păi iarăși mi s-a descarcat telefonul, dar nu-i nimica. N-are nimic. Da, și cum vă ziceam, că jocul este foarte șmecher. Așa. Bă, ne-am oprit la un mic popas, am mai stat un pic de vorbă și acum ce să mai facem? Cred că ne pornim la drum. Bă, știți care e problema? Că de fiecare dată ne dă benzină puțină, dar eu nu știu, aici este în joc, cred că cum să dai comandă de benzină, gen de multe canistre,
Dar nu știu eu cum să dau. Hai că ne pornim. A pornit și muzica. Îi dăm. Bă, fac cam altceva. Am uitat ce dăm. Băi, bine că motorul e înăuntru aici lângă mine și nu e acolo unde să aibă să se duce. Nu vreau, uitați. Da, dar nu vreau. Nu vreau să ia gata, gata. Că el poate merge și fără lumină, dar el merge cu lumină. El e cu lumină. Și normal că toate dar am crezut că poate este vreun lag în jur, dar nu că e totul ca în realitate sau totul e ok. Bă, dacă găsim vreun loc de ăla, așa, dacă găsim, stai că de mă pușesc, e gata cu mine și cu mașina. Așa. Dacă găsesc vreun loc o să fie bun. Dar până când încă n-am găsit nimic. Și acum îi dăm. Bă, tași că îi dăm mai bine decât mașina aia. Îi dă chiar mai bine. Totuși că mașina asta e mai mare. Așa. Când te uiți la ea e mare, dar aia e micuță. Înțeleg de ce aia mergea. Da. Cred că poate asta are motorul mai puternic sau ceva sau... Poate așa ea. Dar totuși aia mergea mai repede sau asta. Dar mie mi se pare că amândouă merg pentru că au același motor, același ulei motor, aceeași chestie. Și le avem în spate. Deci să-i dăm mai înainte. Îi dăm mai înainte. Îi dăm mai înainte. Deoarece să scoatem repede pușa. Îi dăm mai înainte. Bă, trebuie să facem cumva să ne uităm dacă nu dublăm. Ăsta tot ne duce înainte. Stop. Bă, uite, ăsta ne duce înainte. Bă, ce drept mi-e frică de zombie. Stop. Bă, nu vrea să crească și gata ce are. Bă, cred că e vale mare aici. Că nu vrea să oprească.
de ce? Bă, nu înțeleg ce are. Nici frâna de mână nu mai merge. Ce are, bă? Să moară Jacksona. Că are ceva cu mine. Ea nu oprește. O oprit în sfârșit. O oprit, bă. În sfârșit. S-a făcut și dimineață. Bă, ați văzut acolo că este acolo un loc ceva. Și trebuie să facem cumva să ajungem acolo. Dar trebuie să ajungem pe jos. Cumva așa ceva. Eu zic. Așa. Da, bă, cred că o să mor. Mă duc mai bine să mor afară. Pentru că o să pot să distrug mașina dacă mor. Pentru că mi s-a mai întâmplat asta. Bă, dă mai bine. Bă, dacă vreți o să ne mai... să vă mai arăt. Așa, aici am pus o am vrut să vă arăt. Bă, hai să mâncăm, bă, ce-s prost. Am uitat că am pus mâncare. Eu mor acum. Eu nu vreau să mor, vreau să fiu fresh. Mai mănânc o bucată de tortic. Bă, trebuie să mai așezăm pe aici, să mai facem și noi pe aici curățenie. Și după ne ducem acolo. Bă, până când e ziua și e bine că e ziua. Că nu mi-e așa frică, dar noaptea cam mii. Un pic frică. Bă, nu știu de ce am luat motorul ăsta. Am vrut așa tare să iau motorul. Bă, acumulatorul am mai înțeles că ăsta poate să consume. Și ăsta da, motorul de ce l-am luat? Parcă motorul nu consumă așa mult gen ca să-l iau. L-am luat degeaba, dar lasă, bă, că nu se știe, poate să se strice, poate să facă ceva. Stați că am apăsat din greșeală. Da, și cum vă spuneam, este acolo un zombalău care o să trebuiască de doborât. Da, dar mai stăm până când la vorbă și în următorul vlog o să ne ducem. Ne ducem cu siguranță. Bă, dar dacă vreți, hai să ne ducem și acum. Hai să... acum încheiem vlogul și începem a doua parte. Și cred că în a doua parte deja o să fie și ultima cu această mașină și cu toate. Da. Da. Asta. Bă, mașina mea îmi place pentru că se mișcă repede. Îi dă la vale. Nici da. Nu mai stăm la vorbărie, dar să ne suim în mașina. Bă, am scos scaunul din greșeală. Scuzați-mă. M-am scos scaunul. Lăsați că nu nimic. Dragi prieteni, și eu vă zic papa și ne revedem în a doua parte, adică